încep să crească. Începe să crească. Cum vine asta? Așa. Mai vreau semințe. Semințe. Gata. Am 2 semințe. Sau una. Nu. N-am apucat să număr. Ce? Unde tot pun dirt-ul? Dirt-ul tău. 1, 2, 3, 4. Pentru o semință. Și să creșteți. Uite, vă mai pun o porție. Așa. Și acum pe easy. Vreau să fac o serie pe hardcore, dar mi-e prea frică, că eu mor atât de instant. Odată m-am jucat pe easy pe o mapă și am murit în 30 de secunde. Putem să trecem. Dar vreau să bronizez stone. Îmi vine o mină. February. Acum despre gamerii care nu stari. Hai că îl las. Bun, deci cum ar fi au, nu vă zic cine, dar au niște oameni un microfon de cacao, ca să zic așa. Bine, eu n-am microfon, deci n-aveți de ce să mă insultați, că nu se aude bine. N-am microfon, dacă n-ați observat. Bine, am niște cărți, dar nu mai merg. Care erau ca un microfon, dar nu mai merg. Și așa. Și deci, da, în opinia mea, niciun gamer nu uitare. Daggerback, strâng cam puține comentarii, dar eu ți-am dat subscribe. Dacă te uiți la videoclipul ăsta, îți zic, ca să știi. Și cât cobblestone avem? Bă, dacă găsim fier, eu mor. Nu. Găsim. Dacă tot avem atâta cobblestone, putem să facem scări din cobblestone. Stai să văd. Cobblestone. Bă, dar de ce îmi zice stone? Că-i cobblestone. Ai, cobble și stone. Acum m-am prins. Rosewood. Și să-mi dați niște challenge în comentarii, că-mi plac. Sunt nebunit. Sau cum se zice? Na, sunt nebunit după ele. Bă, eu sunt pe easy. Da. Bun. Am uitat să fac ceva. Am aflat ceva. Vreau să văd dacă chiar merge. A, nu. Era pe un server, că dacă pui 4 blocuri așa, îți dă un lemn. Da, era pe un server. Nu, de măcar avem de acolo. Las-mă pe chestiile astea. Pentru 4 din asta. Pentru casă, deci... n-am... Și cred că... Nu, n-am să bag niciun shader, niciunul. Dă prea mult lag. Am încercat odată pe aproape tot versiunea asta și mi-a dat o grămadă de lag. Cred că 50% lag. Stai un pic, eu l-am pus bine. Sper. Torța mai sus. Vreau să văd, toate le-am pus așa. Wop, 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 wop. Opa! Nu-i vina mea, scară proastă. Da, cred că spuse bine, dacă pot să ajung la suprafață. Chiar dacă nu se prea lipesc. Bă, ce naiba! Așa, bun. Pikachu, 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 Pikachu. Așa, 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 așa. Bă, dar de ce nu se vede atât de
luminos pe cât pare. Hai să mai pun niște scări. O, lol. A, trebuia cu una mai jos. Eram ceva de genul, what the fuck. Ce naiba? Scară proastă. Așa. Nu! Nu, de ce? De ce? Bere bea un pic. Așa, bun, gata. Chiar dacă n-am fost pe pauză, nu contează. Trebuia să închid ușa. Nu, de ce? Lat. Nu. Doamne, de ce scriu prostiile alea? Nu, iar am făcut cu una mai în sus. Nu cred. Poing. Lasă, nu mai scriu. Așa. Un pic. Mă uitam la cameră. Ce au scările astea? Era. Scuzați. Fier! În sfârșit am găsit ce căutam. You are friend, my iron. Bine, zic în engleză că nu am să. Iron. Bă, cât iron! Cât iron! Cred că o să bag și modul să fac electric furnace. La iron se poate face electric furnace dacă nu știați. Așa. Mireasa pentru fiul meu. De ce n-ai închis ușa când ai ieșit? Așa. Și să-mi... Stai. Să fie așa mai... Asta nu erau pornite în boxe. Sper că n-am. Nu, ce nu știu, se poate auzi un răstan de video. Un pic. Da, un pic fără full screen, că mi-a apărut ceva. Așa, full screen. Așa, bun, bla bla bla. Dar un pic mult. Și vezi, gata. Deja 100. Căcat, nu pot să pun o torță din cauza lui speed-ul ăsta. Shit, son! De ce? Minecraft Pro. Puputu. La 100. Așa mai bine. Este, am dat și de code. Yes, am făcut și experiență 1. Yes, și avem mai mult code. Yes, și nu știu de ce spun ieși. Ieși din cameră, nene. N-a intrat nimeni în cameră, da. Na. Voi ce credeți? Am o întrebarea episodului, da. Cum mă puteți contacta? În primul rând Skype-ul cu numele Cristian Bălănescu. Nu știu de ce îmi pun numele real pe Skype, dar nu mă cheamă Cristian. L-a pus tata numele. Pe a lui. El trebuie să pună nume din astea ale lui. Cadea de... Iarăși căul, yeah! Da, mai ieși afară căulul. Un pic, pun un pic de pauză. Să-mi stat un pic. Că nu știu cât am filmat. Așa. 9 minute 45 de secunde. Bun. Mai știu cât am filmat. Bă, dar cum am făcut noi experiență 2 atât de...
Ne trebuie torțe. De unde facem noi rost de torțe? În căul. Și cât căul am strâns? 34. Și câte bețe facem? 24. Atunci ne mai rămân... Da, am calculat corect, 10 vreau să zic. Ce pe aici? Lapis! Lapis e cel mai rar minereu din Minecraft. Găsim și diamant, asta e sigur. Găsim diamant, găsim... mushroom. Nu, Enderman. Do not have my seal. Un pic să vă arăt cum se bate un Enderman. Deci vă duceți așa, puneți ceva de genul ăsta, așa, așa, și dați într-un Enderman. Și uite, nu vă poate ataca, dar voi dați în el ca un nebun. Bine, eu sunt nebun. Nebunule. Pleacă de la ușa omului. Nebun! Ați văzut cât de nebun poate fi un Enderman? Căcat! Fug! Nu, nu, nu. Nu merge așa. Nu mă omor eu singur pe mine. Și da, dacă se oprește așa din prima e din cauza handicap-ului, că nu vede nimeni cât filmez și na. Bă, scuzați acum chiar, dar trebuie să mă ridic. Am vrut să văd ce jos. Nu puteam fără să mă ridic. Mori! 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 Așa am murit. Gură! În mură! În gură! În țuică! 15 lapis la Azuli. Parcă... Da, cred că o să bag și moduri. Și imediat după asta o să încep o serie cu Yourbox. Bine, nu știu exact. Să văd cum iese. Da, da. Hihi. Am găsit o grămadă de iron în seria asta. Bine, că e sezonul 1, dar na. Nu știu de ce am zis asta. Da, na. Nu știu de ce zic da, na, da, na. Dacă cad și eu pe unde mai ies? Aici. Un pic. Unde e ieșirea? A, uite aici. Doamne, unde merg? Sper să nu mergem mai. Așa. Mai fac încă 3 pickaxe-uri de stone și unul de iron. Pentru orice eventualitate. Să bag călul aici. Nu, nu arde sed. Vreau să arzi iron. Și lapis lazuli. Bloc de lapis lazuli, lapis lazuli, lapis lazuli, lapis lazuli. Lazuli. Sper că pot să-l fac înapoi, da. Dacă știam că din bloc de lapis lazuli poți să-ți faci protecție, dar eu nu sunt pe server, așa că îl pun de decor. Hai mai un iron. Așa, bun. Aveam ca un tâmpit. Luați click-ul, da. Am și o tastatură de răhăței. Așa, bun. A, parcă am zis că îmi fac și de stone. Da, 3 pickaxe-uri de stone am zis. Mi-ajung atâtea bețe. 1, 2. Da, fix de 3. Bun. Și primul pun aici, al doilea aici și al treilea aici. Și acum să golim repede inventarul.
În primul rând, da, deci bun, deci ne putem pune iar pe easy și sper să nu mai vină creeper. Deci te rog eu, nu mai veni creeper. Am pus cărele astea doar că urc mai repede cu ele. Așa. Partea asta n-am fost. Să explorăm. Ce avem aici? Nimic. Nu merită să-ți lași torțele undeva unde n-ai nimic. Am găsit iron. Și iron-ul nu e rar, dar în fine îl iau. Sparg mai repede cu un pichet de iron. Și eu nu mai alerg. Și că și eu nu mai alerg. Eu alerg. Bă, dar câte drumuri avem? O să ai ceva cave. Dracu știe. Și cred că o să pun și un episod din Skyblock. Îmi place mapa. Și o să încerc să o iau și dacă nu merg... De fapt nu încerc să bag niciun mod, nimic. Că s-ar putea să nu mai meargă Minecraft-ul atunci și n-am decât să nu meargă, mai bine nu mai bag nimic. Și eu... ce-i? Nu... Deci dacă e diamond... Nu, e diamond. E diamond. Am nevoie de... Scuzați că m-am ridicat. Căcat, nu. Nu mor. Nu mor, am găsit diamond. Nu mor acum, diamond! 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 Unde-i? Diamond, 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 diamond. Sper că e diamond. Diamond. Ce faci, nene, în camera mea? Nu vezi că filmez. Diamond! Man! Man. Bum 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 bum. Bă, deci ăsta e cel mai epic seed. This is epic seed. Seed is epic. Epic seed. Seed. Dar torțe. Deci pe unde pun torțe, de acolo mă duc. Ca să mă întorc. Am găsit diamond. Cum sună diamond? Nu, mă gândesc cum sună dai. Dai, bitch. I love you. I love you, Iron. I love you, Diamond. Diamond. Încă un diamond, man. De ce țin eu toporul? 1, 2. Hai că am găsit lavă. Cum am zis, hai că am găsit lavă. Nu vreau să iau foc. Căcat. Dar nu iau foc așa. LOL. Am nevoie de... Sau știi ce? Nu cred că am nevoie. Trec pe lângă. Dar trebuie să fiu atent. Bă, deci avem diamond. Ce naiba? Cel mai epical seed. Deci eu v-aș zice să-l încercați. Vă las mapa la download. Faceți-mi tutoriale pe acolo, chestii, căutați încă 200 de diamonduri. Dacă faceți asta, nu uitați like, comment, share, subscribe. Eu vreau doar un comment. Atâta. Comenturi vreau. Pentru mine comenturile-s viața. Și Nede, de ce tot intri în camera mea? Așa.
Nene, te-am întrebat ceva. Nene, e surd? Nene! Nene, e surd? De ce tot intri în camera mea? Nu mă dați în seamă. Nu! Sunt bun la parcur. O să-mi iau și o mapă de parcur, că am mape. Pikachu! Nene, mă mai ieși în spate. This is epic parkour. Uite! Nene! Să încercați seed-ul, deci chiar vă rog, e cel mai epic seed ever, never, beggar,